Tudor! Bravo, Tudor, ai fost pe ea! Andy! Bravo, Tudor, nu-i nimic! Nu te grăbi, concentrează-te! Nu te grăbi! Trebuie să el să-i omute, mutați armăta mormânt. Mă las că pus pe linie. Hai, Tudor, apără Rusia! Nu-i nimic, Tudor, nu-i nimic! Nu-i nimic! Nu trebuia să se ajungă. Bravo, Denis! Hai, Tudor, că poți să o scoți! Hai, Tudor! Hai, Tudor! N-am ajutat! Trage peste ăsta, fii atent! Hai, tu, speriat! Hai că-i stingaci! O dă peste!